Mamă, ce tare! Ioana, la care poștă? Da, normal că mă duc, evident. Ioana, la care poștă te-ai dus? Ce poștă? La ce poștă să pun ăștia 50 de lei? Care 50 de lei? Ăștia de mi-ai scris pe chat de ei. Ce? Și nu tu mi-ai scris? Ba da, tu mi-ai scris, că e poza ta. Da, e poza mea, dar nu ți-am scris eu. Mi-a spart cineva contul, intră să vezi. Stai așa. Nu cred. Deci e poza ta și un profil fals. Mamă, ce mi-o luam! Bine că am fost aici. Exact. Dă-i report. Da, chiar. Da. Deci dacă mai pățesc asta vreodată, sun pe ăla care îmi scrie să văd dacă e așa. E o idee foarte bună. Mamă, ce nașpa că unii oameni fac asta. Exact. Hai, câștigam eu acum 1000 de lei. Dar tot e bine că n-am pierdut 50. Da, e ca și cum ai câștigat 50 de lei. Da.